Lipsa precipitațiilor din ultima perioadă, dar și temperaturile foarte ridicate anunțate pentru perioada imediat următoare, ridică mari semne de întrebare asupra evoluției culturilor agricole. Ministerul Agriculturii a trimis astăzi avertizări către toate prefecturile din țară, prin care se trage un semnal de alarmă asupra posibilității instalării secetei pedologice. Acest adresă la Ministerul Agriculturii ne-a avertizat atât pe noi în calitate de membri ai Comitetului Județean de Situații de Urgență, dar și membrii Comitetului Local de Situații de Urgență, ca în cazul în care sunt sesizați de fermieri cu privire la astfel de situații, ei să ne informeze pe noi, iar noi la nivelul Comitetului Județean de Situații de Urgență să luăm măsurile necesare de aprobare și constatarea situațiilor respective. O secetă moderată la acest moment, exceptând mici zone unde v-am spus că nu a plouat de mai mult timp, dar dacă temperaturile ridicate vor continua ajutate de vânt, care este destul de frecvent în ultimul timp, probabil că în 2 săptămâni putem discuta de instalarea unei secete pedologice la nivelul unor mari zone din județul Buzău. La rândul lor, specialiștii de la Direcția Agricolă ne-au explicat că sunt zone din județ unde nu a mai plouat de mai bine de o lună, însă până în prezent nu avem culturi compromise. Deci rezerva de apă în sol încă mai există și vorbim aici pentru culturile care deja au sistem adecvat în profunzime. Dacă ne referim la porumb, floarea soarelui, deci nu sunt încă critice situațiile. Critic ar fi dacă ar mai continua 10 zile această perioadă fără ploi. Rapița pot spune că nu este așa de într-o stare critică, poate la grâu un pic aici la formarea bobului și la acumularea de proteină, atât necesar, și la acumularea de gluten, unde aici, într-adevăr, am fi preferat să avem până acum un 20-30 de litri acumulat pe metru pătrat. În ultima perioadă, vorbim aici de 30-35 de zile, unde nu am mai beneficiat de ploi. Și în acest context, prefectul George Sava recunoaște că este nevoie de o strategie cu efect pe termen lung. Reluarea lucrărilor la canalul Siret-Bărăgan ar reprezenta cea mai bună soluție pentru producători. Și asta pentru că sunt zone întinse din câmpia Bărăganului expuse riscului secetei. Rămâne în continuare problema acolo unde nu avem sub nicio formă niciun fel de irigație. Păi, în primul rând avem zona Pogoanele, Padina, Luciu, Largu, zona mare a câmpiei Buzăului, unde nu există capacități de a se uda, exceptând mici zone unde oamenii și-au furat puțuri și folosesc apa freatică în udarea culturii. Dar aici nu putem discuta de o agricultură performantă pe astfel de situații. De aceea cred și este necesar ca în continuare noi, dar și autoritățile centrale, să punem la punct într-adevăr o strategie cu privire la continuarea lucrărilor pe canalul Siret-Bărăgan, care ar aduce o mare autonomie fermierilor români și producții mult mai bune. În prezent, prin sistemul de irigații funcțional în județul nostru pot fi acoperite aproape 42.000 de hectare, în condițiile în care suprafața cultivată depășește 200.000 de hectare. Cu toate acestea, oficialii ANIF susțin că până în prezent nu s-au încheiat contracte de irigare decât pentru o suprafață de 4.252 de hectare, chiar dacă la Buzău tariful este între 34 și 39,18 lei pentru 1.000 de metri cubi, adică unul foarte mic în comparație cu cele practicate în alte județe.